Romania is reeling after a little-known, far-right populists secured the first round in the presidential election, beating the incumbent prime minister. Călin Georgescu, who ran independently, will face reformist Elena Lasconi in a December 8 runoff after most local surveys predicted he would win less than 10% of the vote. Georgescu, 62, was ahead after nearly all ballots were counted with around 22.95%. According to local media, Georgescu in the past has praised Russian President Vladimir Putin as a man who loves his country and called Ukraine an invented state. He has also sparked controversy for describing Romanian fascist and nationalist leaders from the 1930s and 1940s as national heroes. Lasconi, of the progressive Save Romania Union Party, or USR, followed with 19.17%. On Monday she warned that Romania is now in a historical confrontation between the past and the future, between preserving Romania's young democracy and those who want to return Romania to the Russian sphere of influence. She added, "Let us be very clear, Călin Georgescu is an open admirer of Vladimir Putin. He is open against NATO and the European Union. He is for Romania's isolation, which he calls neutrality. And without NATO we are at the mercy of Russia." Georgescu on Monday denied charges of being an extremist as false, totally fake, and said he is completely dedicated to the Romanian people. Many observers have attributed Georgescu's success to his TikTok account, which has 3.7 million likes and 274,000 followers. He gained huge traction and popularity in recent weeks. It is the first time in Romania's 35-year post-communist history that the country's most powerful party, the PSD, doesn't have a candidate in the second round of a presidential race, underscoring voters' anti-establishment sentiment. Ciolacu's shocking defeat prompted him to submit his resignation as party leader on Monday. Azi ne-am trezit brusc într-o confruntare istorică între trecut și viitor, între păstrarea democrației tinere a României și putinism, între iubirea de țară și cei care vor să întoarcă România în sfera de influență rusească. Să ne fie foarte clar, Călin Georgescu este un admirator pe față al lui Vladimir Putin. Este pe față împotriva NATO și a Uniunii Europene. Are un discurs național ceaușist. Este pentru izolarea României pe care el o numește neutralitate. Vrea să scoată România din circuitele economice și financiare europene și internaționale. Și cu asta vrea să distrugă tot pe ce se bazează toată prosperitatea noastră. Iar fără NATO, suntem la cheremul Rusiei. O spun cu voce tare și cu inima plină. Și o spun cu vocea milioanelor de români care se simt parte a familiei europene. Românii patrioți au rezistat în istorie de 10 ori invaziilor rusești. Vom rezista și acum. Nu există locul 1 sau locul 2. Nu există calificare pentru un podium. Singurul loc care contează este al poporului român. El este pe primul loc. Un singur loc care aparține doar poporului. Iar poporul trebuie să fie întotdeauna, cum spuneam, pe primul loc. Sunt acuzat de extremism, de legături cu țări apropiate sau îndepărtate. Fals. Total fals. Pentru că sunt dedicat cu totul, cu inima mea, cu viața mea, poporului român. Oameni buni, nu există est sau vest. Există doar România și pacea poporului nostru.
Stabilitatea noastră economică și socială vine dintr-o neutralitate absolut necesară. De aceea, astăzi, avem nevoie de pace socială. Nu trebuie să alegem de partea cui suntem. Trebuie să fim, înainte de toate, de partea noastră, pe anume a poporului și a propriilor nevoi. Secretary of State Antony Blinken is leaving Saturday on a diplomatic trip to Europe that includes a meeting of foreign ministers from the leading industrialized nations that will focus on the wars in Ukraine and the Middle East. The State Department said Blinken will participate in Group of 7 and bilateral meetings outside Rome on Monday and Tuesday as the Biden administration winds down amid concerns that President-elect Donald Trump's team may substantially alter U.S. foreign policy. The G7 Canada, France, Germany, Italy, Japan, the United Kingdom and the United States has been at the forefront of providing military and economic support for Ukraine since Russia's invasion in February 2022, and Democratic President Joe Biden is looking to ensure that backing is boosted and sustained. G7 members are particularly concerned about how Trump will change the U.S. approach. Blinken will meet with Pope Francis and several of his top aides in Vatican City on Wednesday before returning to Washington.